Ea este Livia Covaliov. Și astăzi mergem în orașul meu de baștină, Ungheni. Nu știm de unde vine această locomotivă, dar știm că pe la gara internațională din Ungheni trece și trenul București-Chișinău Prietenia. Uneori, cu acest tren vine acasă și Livia, studentă la București la stomatologie. Astăzi ne aflăm la Ungheni, un oraș despre trecut, prezent și viitor. Suntem în apropierea celui mai vechi edificiu din orașul Ungheni, Gara Internațională. Aceasta a fost construită între anii 1874-1875. În perioada interbelică purta numele domnitorului Vasile Lupu. În același timp, aici este punctul extrem al ecartamentului lat. După trecerea Prutului, ecartamentul devine îngust. Acesta a fost scopul Uniunii Sovietice de a izola țările surori din Uniunea Sovietică. Haideți să auzim mai multe de la prima sursă, bunica mea, care a lucrat în această gară timp de 40 de ani. Domnișoară Livica, mai de piciorul urcă-te, că și eu am ridicat podul ăsta 40 de ani. Bunica, gara acum apare cam pustie. De atâta că acum nu sunt călători. Când eu am început lucrul cu 40 de ani în urmă, mergeau foarte multe trenuri. Eu lucram bucătar. Toți se dădeau jos și veneau în restaurant și mâncau. Am hrănit pe Brejnev, cu soția lui și cu fiica sa. Le-am făcut măligă cu friptură și brânză. Lor foarte mult le-a plăcut mâncarea asta. A trecut și președintele Coreei, Kim Il-sung. S-a uitat în gară frumos, de mâncat nu a vrut să mănânce. În ce oraș ai călătorit tu cât ai lucrat la gară? În Moscova, în Leningrad, în Kiev, în Pribaltica, în Estonia, în Latvia, în Lituania. În viitor, foarte tare, vreau să călătoresc în Europa. În Europa, în toate țările, să mă duc la bătrânețe să văd și Europa. Doamne ajută, să fie totul bine. Da, să dea Dumnezeu, să dea Dumnezeu. Mergem mai departe și ajungem în anii 90 în plină renaștere națională. Singurul pod feroviar din Moldova, despre care unii spun că a fost construit chiar de Gustav Eiffel, a fost împânzit de flori, la prima reîntâlnire a românilor de pe ambele maluri ale Prutului. Mama, cum îți amintești acea perioadă a renașterii naționale? Era o zi de primăvară, 6 mai 1990. Ne gândeam că aceasta este renașterea noastră națională și cu următoarea zi vom trece, vom putea fi alături de frații noștri români. Nu a fost să fie, au trecut 35 de ani, nu a fost această unire. Sperăm că și noi vom putea fi în Marea Uniune Europeană și alături de frații noștri români. Să fiți fericiți acolo unde sunteți și să veniți acasă. Asta ne dorim cel mai mult. Podul de flori a însemnat reîntâlnirea și regăsirea fraților. Și dacă tot vorbim de frați, să știți că în Ungheni există scoarul înfrățirii. În scoarul înfrățirii găsim 20 de steaguri ale orașelor înfrățite cu Ungheni. Sperăm că pe viitor să găsim mult mai multe de atât. În aceeași axă găsim și Piața Independenței și Scoarul Europei. Destul de simbolic, nu? Apropo de scoarul Europei, Livia a devenit populară pe net cu un filmuleț cu președinta Parlamentului European, Roberta Metsola. Madam President, do you have a message for the citizens of Moldova? Vote. Welcome. We are looking forward to having you in the European Union. We are on your side. Thank you. Să pășim cu încredere spre viitor, știind că avem atâția frați și prieteni de partea noastră. Ne aflăm în Parcul Micul Cluj, un parc renovat aproape în totalitate cu susținerea unui oraș înfrățit, Cluj-Napoca, din România. Este bine să ai frați și surori care te ajută la bine și la greu. La fel cum am eu pe Olga, sora mea. Sora mea, diferența de vârstă dintre noi e destul de mare, 12 ani totuși. Tu te jucai cu mine când eram eu mică. Da, eu eram foarte responsabilă și aveam grijă de tine. Practic erai păpușa mea vie.
Eu aveam 12 ani, tu erai un bebeluș și eram nevoit, forțat, obligată să mă joc cu tine. Dar nu-mi pare rău, n-am avut ocazia să ne dăm în leagăne precum o fac copiii aceștia, pentru că când am plecat eu la facultate, tu te duceai în clasa 1. Dar compensăm. Dar compensăm, pentru că acum am eu copii cu care te joci tu, așa că tot este în echilibru. Din Ungheni am plecat în anul 2010, când am intrat la Facultatea de Medicină din București. Așa erau vremurile, așa era tendința în liceu în care am învățat împreună. Profesorii erau foarte pro-europeni și ne îndemnau să mergem să facem studii în afara țării. Deci, din 2010 până acum, lucrurile s-au schimbat foarte mult în oraș. Orașul actual este modern, frumos, curat, îngrijit. Se vede că s-au investit mulți bani și suflet în orașul nostru, în care ne întoarcem de fiecare dată cu mare drag, ne aducem copiii să le arătăm de unde venim și să-i învățăm că originile sunt foarte importante. Oraș mic, cu inima mare.